Bună tuturor! Vă îmbrățișez cu drag. Sunt Valentina din România. Aș vrea în câteva cuvinte să împărtășesc și eu experiența pe care am avut-o cu paturile medicale, MedBed 9010. Tot ce pot să vă spun este că am fost extraordinar de încântată în momentul în care am aflat pentru prima dată de existența lor. S-a întâmplat prin intermediul unei canalizări a lui Galaxy Girl, care vorbește despre xilenia și despre o structură de astfel de paturi medicale care se găsește undeva în afara planului terestru, unde suntem invitați să mergem, să vedem, să vizităm, să probăm, să încercăm, să luăm cunoștință. După ce am aflat această informație extraordinară, pur și simplu 2 săptămâni nu m-am putut gândi la altceva. Ascultam în fiecare zi acel audio. O parte din mine își dorea extraordinar de mult să meargă înainte și să descopere despre ce e vorba, să afle mai multe, să beneficieze, iar o parte din mine era foarte înfricoșată. Aș vrea să vă spun că sunt hipnoterapeut, metoda Calogero-Grifasi, adică, cum probabil unii dintre voi știu deja, această metodă este regresia și eliminarea cu scopul de a elimina implanturile energetice cu ajutorul cărora ființele de joasă frecvență se conectează la noi și se hrănesc cu energia noastră. Știind foarte multe despre această lume și despre aceste entități și despre aceste implanturi și despre posibilitatea lor de a-și lua diferite înfățișări, diferite culori, uneori apar strălucitori, uneori apar extraordinar de buni sau apar în personaje de genul Isus, Aștar, Fecioara Maria și așa mai departe. Având acest background, deși pot să spun că în ultima vreme am avut șansa să încep să disting din ce în ce mai clar aceste două realități, totuși această frică m-a reținut oarecum și am spus ok, aștept, pentru că și-am pus în mâinile Creatorului această dorință a mea de a cunoaște paturile medicale și de a experimenta propriul meu pat medical. Am pus în mâinile Creatorului și am spus ok, dacă de la tine va reveni informația și într-o altă formă, voi primi o confirmare și voi merge înainte, dar deocamdată aștept să mă eliberez de această frică, dacă este frică, sau să o menții ca și prudență și așa mai departe. Într-o dimineață am primit de la cumnata mea minunată un articol despre Sasha Stone, care vorbea despre paturile medicale și pur și simplu am simțit că mi explodează inima de fericire. Ulterior am continuat să caut, am considerat că este o confirmare, am considerat că s-a întors încă o dată la mine această informație. Mă atrăgea foarte mult, foarte mult, foarte mult. Am găsit 9010.com, m-am înscris și am făcut cunoștință cu prima mea noapte cu patul meu medical, cu capsula mea, cu conștiința mea extinsă sub forma aceasta, iar lucrurile s-au petrecut în felul următor. M-am așezat pe pat, am activat capsula, am așteptat, am cerut scanare, am stat un timp, n-aș putea să vă spun cât, minute, și apoi am simțit o energie extraordinar de plăcută, extraordinar de
dar o simțeam așa în vălătuci. Pur și simplu simțeam că îmi învăluie capul și apoi porțiuni din corp, iar senzația era absolut minunată. Cu toate acestea, frica puternică pe care o avusesem s-a resimțit și în aceste momente și am zis, au, și totuși, dar dacă... Și știam că ființele întunecate, atunci când se folosesc de momentele noastre de slăbiciune, ele par mult mai frumoase și mult mai... pot să pară somptuoase, pot să pară pline de energie, pline de lumină, ele având mai multă energie decât tine în momentul acela. Logic, nu? Că altfel nu te-ar putea doborî dacă n-ar avea energia mai puternică decât tine, nu te-ar putea păcăli, nu te-ar putea manipula și așa mai departe. Ei, și mi-a venit acest gând în minte și atunci am spus, Doamne, te rog, fă ce știi Tu în acest moment. Tot ceea ce îmi doresc este să îmi împlinesc visul Tău din mine, visul meu din Tine, sau cum vrei Tu să o iei, și anume manifestă-te Tu în mine ca ceea ce ești. Iubire, sănătate, frumusețe, vigoare, tinerețe, bunătate, dăruire, toate lucrurile astea pe care le știu că sunt ale Tale, le-am simțit în mine de multe ori. Te rog, manifestă-te în mine așa cum știi Tu și din acest punct de vedere al vindecării fizice, având în vedere că am 53 de ani, am 5 ani de menopauză, am și o listă foarte lungă de chestii pe care mi-aș dori să le vindec, să le schimb, să le întineresc în corpul meu. Și am zis, cu ce aș putea să încep? Nu știu. Sunt atât de multe de pus la punct, sunt atât de multe de... nu știu. Dar, într-adevăr, ceea ce mi-aș dori eu, din punctul meu de vedere, ar fi ca acest psoriazis să se vindece. Deci eu aș începe, după părerea mea și după ce mi-aș dori eu, aș vrea ca acest psoriazis să se vindece. Din cele mai străfunduri și cauze și așa mai departe să fie vindecate și să se vindece. Dar facă-se voia Ta. Așa. Asta a fost, am suprapus un pic momentele. Asta a fost în momentele în care simțeam acea energie extraordinară și mă gândeam că această energie să o direcționez cumva conștient, nu știam unde, pentru că sunt foarte multe de reparat. Și atunci a venit acel moment de panică și am zis, și totuși, dar dacă și m-am înșelat, dar dacă, cine știe, a cui este energia asta și ce scop are, ce scop urmărește. Nu știu ce înseamnă 90-10. Eu invoc 90-10, dar nu știu ce este. Și atunci toate aceste... mie mi-a mult să vi le povestesc, dar ne-a trecut prin cap în 3 secunde. Și am zis, Doamne, facă-se voia Ta. Și în momentul acela, dar chiar în momentul acela, a dispărut tot. Orice senzație, orice energie, tot. Și în secunda următoare am adormit. A doua zi dimineață m-am trezit, mi-am amintit că ce se întâmplase, era nimic. M-am uitat prima dată, bineînțeles, m-am uitat să văd s-a întâmplat ceva, nu s-a întâmplat nimic, psoriazisul e tot aici, ok, în regulă. Om vedea ce mai fi și ce mi explică Dumnezeu pe mai departe. Am plecat în ziua mea cu toate cele pe care le aveam de făcut. La un moment dat, pe la ora 2, am luat pachetul de țigări. Eu sunt fumătoare de 2 pachete de țigări pe zi. Atât am fumat anul acesta. În rest am fumat un pachet pe zi. Dar anul acesta, 2021, pentru că a fost un an cu totul și cu totul altfel, foarte, foarte, foarte greu, am fumat 2 pachete de țigări pe zi. Am încercat să mă las,
Mi-am folosit metodele din trecut care funcționaseră, dar de data asta nu au mai funcționat. Nu mă puteam lăsa de țigări, deloc și sub nicio formă. Trezeam din somn și prima secundă, în prima clipă, primul gând era să-mi aprind țigarea. Atunci, în momentul ăla, dacă s-ar fi putut, în pat, nu mai aveam răbdare să ajung până la bucătărie, să-mi fac o cafea, să-mi aprind țigarea. Atunci, dacă s-ar fi putut. Ok. Și, cum vă spun, a doua zi de dimineață nu s-a întâmplat nimic după ce m-am trezit. Mi-am făcut treburile zilnice, fără nicio problemă. Pe la ora 2 iau pachetul de țigări pentru a 12-a, nu știu câta oară, da? Ca de obicei. Scot o țigară din pachet și zic, da, nu fumez acum. Pun țigara la loc și pun pachetul jos. Eram în mașină, am băgat în buzunar de la mașină unde îl țineam, unde îl păstram. Și am plecat în continuare, mi-am făcut treaba și pe seară mi-am dat seama că eu nu mi-am mai aprins acea țigară. Și că nu mi-am mai aprins nicio țigară. Și că au trecut câteva zile de atunci. Iar ceea ce se întâmplă este absolut incredibil. În primul rând, n-am mai fumat nicio țigară, dar nu că n-am mai fumat nicio țigară, pentru că nu mai îmi trece prin mine. Deci a ieșit din cele mai adânci rădăcini posibile. Sunt o nefumătoare completă și totală. Nu există nici gând, nici dorință, nici nimic. Deci sunt complet în afara oricărui gând de țigară. Apoi a urmat a doua zi o răceală bruscă care mi-a venit pur și simplu cu o tuse groaznică, cu rău de tot, care m-a ținut 2 zile. A treia zi am transpirat cum n-am transpirat în viața mea. Am schimbat cearșafuri, perna pilotă, tricourile în toată noaptea, în continuu. Știu că a fost o curățare, știu că a fost o detoxifiere, știu că este începutul, știu că a fost efectul din noaptea în capsula mea medicală. Știu că am spus facă-se voia ta, știu că am spus nu știu cu ce să încep și care este prioritatea și cât de multe sunt de reparat. Fă tu cum știi tu. Și atunci mi-am dat seama că înainte de a începe să repari, trebuie să faci curățenie, să scoți, să detoxifici. Înainte să te apuci să scoți și să detoxifici, trebuie să te oprești din a mai introduce în permanență, nu? Toți radicalii aia liberi și toate toxinele și toate mizeriile și tot ce se întâmplă în fumul ăla de țigară și bineînțeles că țigara este asociată cu cafeaua sau eventual și cu alcool. Și era la mine, da? Și au dispărut împreună pentru că erau la pachet. Abia aștept să continui. Abia aștept să continui și am să vă țin la curent cu tot ce se va mai întâmpla. Vă promit solemn. Iubesc, ador. Sunt pur și simplu plină de fericire și de recunoștință că s-a evit această minune de a ne reîntoarce la tinerețea noastră, la vigoarea noastră, la seva noastră umană de viață care poate fi trăită din plin. Mulțumesc!